Salut! Băi, am pregătit aici terenul, să-i dăm drumul la treabă. Vreau să renovăm atelierul complet. O să începem cu tavanul. Îi dăm bubuială la tavan. Bubuiți și voi butonul ăla de abonare, pentru că este gratis și pe mine mă ajută enorm de mult. Dați acolo un like, un comentariu, ceva ca să urce clipul mult mai bine. Și haideți să-i dăm drumul la treabă. Da, sper să nu citiți pe mine. Oricum nu mai aveam mult. Da. Băi, aparent se pare că merge destul de repede, adică cade bine, dar este foarte mult praf. O să trebuiască oricum să mut camera ca să nu cadă și pe ea. Sâmbătă dimineață, a trecut deja o săptămână de când am dărâmat tavanul, adică tencuiala de pe tavan. N-am mai avut timp, am vrut să mai fac seara așa în cursul săptămânii, dar n-am putut să ajung deloc mai devreme, am fost și cu munca cu astea. Acum îi dau drumul la treabă, am luat câteva bride din astea. Vreau să pun câțiva lați, am făcut de fapt câțiva lați. O să-i pun așa, 2,44 are o placă, o să vină până pe aici, pe undeva. Și nu știu, mă gândesc să pun unul pe capăt, unul la 2,44 aici unde se termină ea și probabil încă 2 între ele. Am pus laserul, dar nu cred că se vede pe cameră pentru că bate și soarele de afară. Nu știu. Eu sper să meargă. M-am gândit să dărâm de tot tavanul ăsta, dar mă complicam foarte tare. Trebuia să mă duc să mai iau și alți pătrați ca să pun în locul ăstora. El e puțin ca strâmb și de asta vreau să-l mai îndrept. Dar vedem, acum nu știu, îi dau drumul la treabă și vedem, poate reușesc să-l fac așa, o să las și camera pornită, să vedeți și voi bine, cel puțin o parte, că nu pot să o mișc exact, adică nu am unde să o pun, de fapt, ca să stea exact cum aș vrea eu să se vadă bine pe filmare, dar vedem cum o să iasă.
o să vină prinse. Nu este suficient de lung, o să mai trebuiască să pun o completare acolo la capăt. Aparent văd că merge destul de ok. Sper să vadă ok și pe cameră, pentru că am pus-o destul de aproape de perete și nu prea pot să văd exact ce filmează. O să continui cu cel la 2.40, apoi îi pun completările. Băi, am terminat cu tavanul. În mare parte cam așa arată. N-am mai filmat pentru că n-am putut să filmez. A fost foarte complicat, adică să pun și camera și să și fac. N-aveam unde să o pun pentru că tot timpul cădeau chestii pe ea. Am tras așa în mare parte câteva cadre. În continuare o să filmăm mai mult pentru că mă apuc de pereți. O să vreau să dau și dulapul ăsta de aici din spate, îl dau afară și o să fac altul. Aranjez și pereții și vedem cum o să iasă, ce o să mai facem. Cam așa arată de moment tavanul. Eu zic că e destul de ok. O să repar toate găurile alea pe lângă, ce mai e pe aici. Dar în principal acum vreau să dau raftul ăsta afară. Pentru că mi se pare, adică e urât, e prea exagerat și toate prostiile astea pe el. O să mai scap de ele, să vedem ce o să le fac. Ăsta, cablu pentru bec, sau becuri, nu sunt încă hotărât. Aș vrea să-l pun pe la urmă mai multe sau unul mai puternic ca să bată mai bine lumina. O să-l trag direct prin pod pentru că este mult mai simplu. Acum. Băi, în sfârșit am terminat cu tavanul, a trebuit să luăm și o mică pauză.
Mi s-a stricat telefonul și a trebuit să merg până în oraș să încerc să-l fac. Bineînțeles că nu am reușit. Cam așa arată tavanul, filmează puțin așa în sus. O să urmeze să fie vopsit, dar acum vreau să acopăr găurile astea care sunt mai mari, am mai avut niște adezivi pe aici și încerc să le acopăr. Și cam atât, pentru seara asta e deja 7:30, ceva de genul. O să acopăr găurile astea și cam atât rămâne. În rest continuăm mâine cu raftul ăsta, adică vreau să fac raftul pentru peretele ăsta mâine. Și restul curățeniei, că e dezastru și pe partea cealaltă, nu se vede pe filmare acum, dar e greu. O să lipește chiar bine asta. Ce asfalt, cred că o să fie cam gros. S-ar putea să mai fie nevoie de mult, cel puțin. Poate că o să fie peretele acoperit cu raftul, da. Da. Că las cam așa de moment. Eventual mai dau unul peste. Da. Ăsta nu mi-e de la povadă, nu știu, s-ar trebui să-l suce repede. Zici că e lipit. Păi e de ăla de lipit rigid, știi? Dar dacă tot l-avea, era păcat de... Da, că scrie și pe ăsta. Scrie și pe ăla Rigips. Da. Da, sunt aici, bineînțeles, cu Eli care verifică lucrarea și cu soția mea care mă filmează. Facem toți trei treabă. Nu facem. Nu facem. Adică da, facem. Păi, Păi, păi. păi. Aici e cât nasoală treaba. Da? Bine, față de ce era, Da, o să fie altceva. abia aștept. Mi-am zici. De când aștept să fac ăsta. Mamă, ce mare e. Deci până nu bag mururile astea aici. Da? La aia mă uitam și eu. Atunci tu ce faci? A? Tu ce faci? Mă musculez pe față, tu ce faci? Da, mă uit la tine. Ah, ce face? Da. Aoleu. Very. Eu mâine ce o să fac? Mâine? Da? Mâine
să dăm cu lavabul, să facem rapsul ăla, să aducem toate lucrurile, aproape toate lucrurile înapoi. A, și se face și tavanul? Deci tavanul să-l vopsim, nu știu dacă mâine. Sau apoi mâine? Sau poi mâine, cred că plec la muncă. Apoi mâine nu te duci la muncă. Ar trebui să faci niște de ăla, că mai ai zero. Ce e ăla? A, materialul ăsta? Da. Da. Hai, fă. Am pus aici. Deci aparența putea să râd. Asta, gaura asta de jos era mare. Da. Dar asta se lipește față de adezivul ăla sau tinși, era normal. Ce fac? Nimica. Nu fac nimica, n-ai văzut nimica, da? Am văzut nimica, da. Ok, hai să ne profităm că n-am văzut nimica, da? Să ne prefacem. Da. Păi da, dar dacă eu te-am văzut. Păi ne profităm că nu m-ai văzut. Eu. N-am spus nimica, da? Da, N-ai văzut nimica? da, am auzit. N-am spus nimica, știi? N-ai spus nimic? Da, n-am spus. Sigur? Da, n-am spus nimic. Eu parcă Da. am auzit ceva. Ce ai auzit? Nu mai știu, șușuță e ceva acolo. Aoleu! Ce? Da, să te prind în flagrant. Aoleu! Au! Să ai grijă când ești aici pe lângă mine, că poate nu te văd și să nu te lovezi între șeală, da? Da. Acum chiar am luat. Acum chiar e mare. Aoleu! Mare panorama. Hei! Aoleu! Băi, șmecherie. Ha, ce? Îți place camera ție? Da? Mm. Acum te-am văzut. Ce ai auzit ceva ce am spus? Am auzit ceva. Ce ai zis acolo? Am zis să vă uitați la clipul ăsta și să dați like, să dați pe copățel și ce mai am zis? Zi tu. Nici eu nu mai știu. Și atâta, cred că. Da. A, și de abonare. Ah, corect.
Nu uitați să dați acolo like, subscribe, abonare, să apăsați pe clopoțel. Da, să vă uitați la episodul ăsta. Păi cam atât rămâne pe seara asta, mai fac o dată, mai am de făcut. Mai dau ce mai dau aici și rămâne pe mâine să terminăm restul. Da. Hai, noapte bună! Pa! Bă, este o nouă zi, am revenit aici în atelier, am mai dat ceva adeziv ce am mai avut într-un sac pe aici. Acum aștept să se usuce, între timp aș vrea să fac curat, mai ales zona asta e dezastru, trebuie să fac neapărat curat, vreau să scot cât mai mult din praful ăsta de aici. Apoi o să mă apuc să vopsesc tavanul până se usucă aici și probabil zona asta mă gândesc eu, pentru că nici peretele ăsta nu o să pot să-l dau cu lavabil. cine știe ce, am luat așa grosul, cum s-ar spune. Am pregătit aici vopseaua, nu am mai diluat-o. O să încerc să dau așa prima oară, poate prinde mai bine. Eventual, dacă nu prinde cum trebuie, o să o mai diluez după. Mă apuc de treabă, aș vrea să reușesc poate măcar să termin măcar tavanul astăzi și poate peretele ăsta, așa spera. Îi dau drumul la treabă că pierdem timp. Ea nu pare oricum chiar așa groasă. Acum
Acum vedem. Eu sper să prindă bine așa cum e acum. Am trafaletul ăsta cam mic, dar sper să-și facă treaba. S-ar putea să fie nevoie și de o a doua mână, mă gândesc eu, nu știu, parcă nu mi se pare că ar prinde chiar. Ori să o mai diluiesc puțin, nici nu știu. Aici pe colțuri o să vină oricum ceva plinte din alea, sau cum se spune, cred că plinte de zice. Ceva din, eu mă gândesc de fapt să le fac din lemn ceva, dar să vedem ce lemn găsesc, dacă nu o să cumpăr unele de gata făcute, poate de alea din polistiret sau ceva, nu știu. Văd că intră ceva vopsea, eu am luat 2 cutii. Acum sper să se ajungă, dacă eventual rămâne să merg să mai cumpăr o cutie. Mare parte îmi place așa cum arată. Totuși, după părerea mea, s-ar putea să mai trebuiască dată o mână. Acum vedem după ce se usucă cam cum arată. A fost ceva de muncă, nu știu de ce în mintea mea mă așteptam să meargă mult mai repede treaba, dar deja începe să prindă formă într-un fel. Sunt încântat așa cum iese. Ia să mai pun ceva boxer și... Aici e puțin mai complicat deasupra dulapului, pentru că nu am o poziție prea bună. Dar în mare parte văd că merge destul de repede. Băi, am terminat cu tavanul. Urmează să-i mai dau o mână. Să vă arăt aici. Deci colțul ăsta care se vede, mi-a rămas puțină vopsea, am dat a doua mână, deja e diferență foarte mare, adică față de cum se vede pe aici, de exemplu. Aici zic eu că e bine. Urmează să mai iau vopsea pentru că am avut de fapt decât 2 cutii și cam a fost la fix, adică asta mi-a rămas să mai dau colțul ăsta aici. Urmează să mai iau, bănuiesc că o să mai iau tot 2 cutii, că am văzut că cam asta ar fi cantitatea care intră. Acum am pregătit pereții de aici. O să-i dau cu lavabil. Până la urmă raftul care era
pe tot peretele aici. M-am hotărât să-l fac doar în colțul ăsta și până mai sus așa, ca să fie mai compact, să am și eu mai mult spațiu în atelier. Pregătesc vopseaua, am găsit decât un gri din ăsta mai deschis, l-am combinat cu câteva picături de negru să iasă mai închis puțin. Am terminat cu lavabilul. N-am mai filmat camera destul de greu, sincer să fiu. A trebuit să-l dau mai mult cu pensula, a fost un var din ăsta ciudat așa cu pereți, să lua pe trafalet, nu știu ce a fost pe el. Și acum pregătesc ca să vopsesc dulapul ăsta. Și cred că cam asta o să fie pe ziua de azi. Deja se face și târziu. Uite-te-le apunați. Acum o să colorez și eu, că mai ales că am pregătit și asta, care o țin în mână. Da, Și care se aude acum. Adică știi tu. trafaletul. Da. Putem să asimește și acolo. De unde să începem? Să începem cu ăsta de aici. Da. Acum să se vadă acolo. Îmi dai mie doar puțin să încerc și pe următoarea și pe tine? Bine. Am și lăsat că am un gri închis. Da, păi cam așa trebuie să iasă. Adică vrea să fie gri, nu negru. Da, Că e aici negru. eu zic că ESU ăsta tot așa o să trebuiască Două mâini. Ce mișto e. Vezi? No, dar cred că ar fi trebuit să-i spun mânerele astea, am zis că le spun și am uitat de ele. Da, ar trebui. Că te încurcă. Da, pe scurt. Oricum iese țipă, zic eu. că Da. iese- Pe cameră se vede un pic spre albastru, așa. Da. Da. Hai, mica. Da. Voi pe cameră vedeți puțin spre albastru, dar de fapt e gri închis. Da, e gri închis. Bă, de unde pus? Ah, nu găsim impactul ăsta. Ok. Ma. Ce să scoți, mă? Ce? Că sunt puse șurupurile astea aici. Mamă. Cam greu. Bă, lei. Bă, dar spuse toate. Ce o să fi întâmplat cu astea? Nu, atunci lasă-le așa. Sunt șurupurile în capăt, zici că le-a fricat cineva intenționat să nu se mai cadă de spațiu. Da. Le las și dau fără pe lângă ele, așa. Da. Și eventual, dacă mai mergem, cumpărăm altele, știi? Și le rup astea, știi, rup șurupurile alea și mai. Da. Adică chiar dacă le musculezi puțin acum, ai... Numai că nu pot să dau calul. Avem o pensulă mică, încercăm cu aia. Da. Bă, nu știu, mie chiar îmi place cum iese. Da. O să vadă lumea. Doar că mai trebuie șters bufetul pe jos, unde e albul ăla. E mult praf așa. N-am Unde? observat. Jos. A, jos, da. Nu o să dau acum jos. Dau decât asta, dacă ești. Ca să... Acolo cred că o să dau după ce terminăm cu tot. Da. Ca să iasă praful ăsta, ca lumea să vedem dacă tu nu ești ceva pe jos. Da. Se vede asta
că m-a apăs mai chis. Da. Sau și pe ăsta. Sau pe ăsta, lasă așa. Lasă-l pe ăla. Sau nici nu știu. Da, eu zic să-l las așa, că oricum dacă fac dulapul ăsta aici peste, că Ah, da. pune și ceva peste el și oricum îl vopsesc pe ăsta, dacă mă gândesc, dau și pe ăsta, știi? Mhm. Tot așa nu dau până vă duce aici. Nu dau. Deci acum Stai să punem asta așa. am pus prea mult. Nu. Poți să dai puțin mai așa, mai în lung, da? Ca să se facă mai bine. Uite așa. Aici sus să mai dai puțin, da? Da. Dai mai puțin. Și asta. Blatul ăsta, nici nu știu ce să zic, asta nu cred că îl dau tot. Se vede ciudat, tot aceeași floare. Da, îl ștergem. Intra praf aici și nu luăm. Păi era imposibil. Aici în el cred că nu dau. Nu. O să-l spălăm după și...
Băi, cam asta a fost pentru azi și cam asta o să fie și acest episod. De fapt, a ajuns la final. Dacă aș mai continua, ar fi prea lung. O să trebuiască să dau o mână, să mai dau o mână la dulap, dar momentan eu zic că a ieșit destul de bine, se vede bine rău de tot. Lăsați-mi și părerea voastră în comentarii. Aici mi-a apărut o problemă, s-a ridicat varul ăla sau lavabilul vechi ce a fost, o să trebuiască să rezolv, dar oricum mai avem o grămadă. În episodul următor o să vreau să fac raftul pe care am spus că o să-l fac acolo în colț și o să-l vopsim și pe el. O să aranjăm chestiile și probabil și ceilalți pereți. Dați și voi un subscribe acolo și apăsați pe clopoțel ca să vă apară următorul episod. Și cam asta a fost. Ne vedem în episodul următor. Pa!